Am uitat tenis acasă, am venit în papuci. Din păcat, e cam moale, dar după atâtea ploi, dragii mei, era de așteptat. Am uitat să pornesc camera. Avem 3 atmosfere pe spate, 1,3 pe față. Rost pe față 195 pe 65 x 15, rost pe spate ar fi bune tot așa, dar eu am mai mici, 165 pe 70 x 13. Detalii cu construcția remorcii pe canal găsiți, jumătate de metru cub plus. Ce spuneți, dragii mei? Face Big PGA lucrurile de mântuială aici pe vlog? O zic că nu, dragii mei. O zic să vă potoliți cu reclamele astea ascunse, plătite, proaste și să băgați bine la cap direct în lumea reală.
Așa a decurs bascularea. Foarte bine din punctul meu de vedere, numai că a fost puțin în pantă și de asta nu s-a descărcat toată dintr-o dată. Am vrut să urc sus aici și greutatea prea mare și iarba asta nu mi-a dat voie în niciun caz. În partea aia a ieșit bine, dar nu a fost iarbă acolo. Chestia e că e și moale aici și mă împotmolesc când dau cu spatele, trebuie să fie mai ușor un pic. De asta e bine să aveți dimensiunile corecte, că dacă aveți remorca mai mare și încercați, nu o să puteți să faceți chestia asta.